No bun, salutare tuturor și bine v-am găsit la al treilea episod din seria noastră de Case Opener. Dacă vă amintiți, tot am zis să ne dea Dragon Lore și n-am mai deschis keys pentru că nu ni le-a dat, dar ne-a dat M4-1 Snipe și tocmai trecut pe lângă el. Yay! Cum ar fi să avem 10 M4-1 Snipe? Am auzit că din 10 M4-1 Snipe putem face un Dragon Lore. Așa am auzit și am văzut și pe YouTube. Un YouTuber englez. Așa zis. Acest videoclip o să apară după Earn to Die. Și azi mai filmez Minecraft. Nu știu. Poate. Mâine. Caz Minecraft. Nu. Dă-mă Dragon Lore-ul ăla că mă calcă pe nervi. Deja, o reclama ta. Și s-ar putea să bag și un pariu azi, nu știu, sau mai multe. Bă, m-aș băga scump. Casino Jackpot. 50 depozit. Nu știu ce m-aș băga scump. Cu ăsta. Dar nu m-aș băga așa scump. Cât pot? 1639. Adică money remove. Bag un de asta. Un lista. Și un lista. Câte? 5 teme 280 2 euro. O locuțite. Vreau să dau snipe. Ca de obicei, eu dau snipe. Știa că ne-ar pica, doamne, Dragonul ăla, m-au făcut timp. Sadene! Hai să vedem. Să mai bage unul. Hai! Sniperinio. Băgat. 49, ăla are șansă mult, cam doar 23%. Să mă și eu camera să scoate aici. Bizenul. Deci dacă îl câștig, bun, tătuțul. La 1246. Fuck you. 14% mă bag unul. Dar mă bag scump, cred, nu știu. Bă, cuțit. Mă bag scump, mă dor în cur. Dar nu bag ăsta. O să bag, nu bag la naibii mei. Bă, nu știu lăcut. Bă, dar vreo Tiger totul ăla neapărat. Nu să-i vreo Tiger totul. Că mai am unul. Uite. Nu. Nu, doar Bayonet. Nu. Dă-le vreo 300 tătuțul. 315 și nu știu, ăsta e meu factor. Ce cu 507. Nu știu că el așteaptă sniper. Ba, ar fi fază că pice Dragon Lore și să-l iau. Chiar aș fi o fază. Dacă se bagă unul cu 3 itemi, bine. Nu se așteaptă sniper. Fuck! Nu! Ai, ce prost îs! Nene, mă! Hai, 4-6. N-are cum să aibă mai multă șansă ca mine. Nu mai mă văd. Da, nu mai mă văd aproape. RIP. Fuck! Nu mai am ce băgă, frate. Ce mai bag? Unde 163? Deci eu am început să scad. Dă-mă, naibii de treabă. Fuck.
Dacă îmi pică dragonilor, doamne, da! Suvenir pe 2500 ml. Cât costă? Minimal wear. Dă-i cu 200-le. 100, nu știu, 50. 5. Wow, bun-i, bă! Să-mi bag piciorul. Dă-mă dragonilor înapoi. Bă, dar cum l-am pierdut, frate? Asta e al doilea pe care îl pierd. Al doilea. Iar. Bă, dacă tăti suvenir, dă-l în pana mea, pune-l scump, ce Dumnezeu. Bă, trebuie să mă deschis Chroma 3, nu mă deschis Cobblestone. În Chroma 3 e pe 250 Asimov, care e foarte scump. Păi am avut unul cu 100 și ceva. Chroma 3 case. Doamne, mi-ar da spice cu țătace. SSG Big Score Sider. O, du-te. Poate cu roșu. Like box. Ce pot să spun? Star Trek G3 SG1. Nu, discard item. Da, nu! Vi revin. Reclama vieții. What? Ce schimbat? Ăsta-i în fața ăsta. Ăsta, mă, ăsta. Fleet Flock. O trecut Asimovul! Bă, să mor dacă mă bag la un pariu cu ceva ieftin. Mă bag, chestii. Mă bag, frate. Un God Knife. Bullet Rain. Încă un Bullet Rain și un Chatterbox. Și un Golden Coil. Ce căcătis? E mult. Adă-te tu 3, da. Nu merge. Ok. Remove. Nu le las pentru că n-am ce să fac cu ele. Nu trei dapuri. Nu și are rost. Galil arsta un col. 508, 250. Bă, băiatul băga cam multe cuțite. Da, ăștia aici. De euro. Ale două. Bă, cât ar fi un frontside de Misty? Întrebare de baraj. Cât ar fi? 6 scump. Frontside Misty era în Shadow Case, parcă, da. În Shadow Case. Poate un pic. Snipe. Mă, nu mă bag. Mă bag? Nu mă bag. $22, ăla vreau să dai snipe. 124. 7% închid ochii. Nu problem, chiar am închis. Du-te, naibii. Mai deschid. Bă, n-am mystery case. Când fac un rost de mystery case, revin. Și am revenit cu episodul mult așteptat. Hai să vedem open case. Hai să vedem ce ne pică. Dacă ne-ar pica un Glock 18 face sau un meduză. Dignity Race. Da, cacatul. Fac numai nici cuțăți. Mai multe. Am 3-4 rânduri. Și cam atât a fost. Hai să mai deschidem. Nu revolvul. Frate, ok, să vedem ce ne pică.
survival. Și cam atât a fost episodul. Ne vedem data viitoare. Vă mulțumesc, nu uitați să like, share, subscribe. Ne vedem data viitoare. Baftă lume!